Și mi-aduc aminte când a fost lansat acest sistem prima oară pe Audi, cât de mult am criticat. L-am criticat neștiind ce va urma în industria auto și cât de complicate vor deveni sistemele în ziua de azi. Acum mi se pare un sistem foarte intuitiv și ușor de folosit, mai ales prin comparație cu sistemele mai noi. În ziua de azi, Quattro, la fel ca xDrive și 4MATIC sau 4MATIC, sunt acum niște denumiri comerciale, nu mai înseamnă fix un lucru. Ai o senzație asta de stăpân când o conduci. Mașina asta are frânare regenerativă adaptivă și nu este doar în funcție de traficul din jurul tău, dar Q7 este pentru cei care chiar vor mai mult. Și noi pasionați, în general, nu reprezentăm mai mult de 10% dintre cumpărătorii de mașini noi. După foarte multe aventuri aici pe canalul meu cu brandul Audi, dar în principal cu Audi Q8, pe care l-am prezentat aici pe canal, cred că de cel puțin 3 ori, iată că am reușit să fac rost și de fratele său, mai practic originea lui Q8, dacă vreți, pentru că la urma urmei Q8-ul nu este altceva decât versiunea coupe a modelului de lângă mine. Într-adevăr, din 2005 până astăzi nu am apucat să vă prezint un Q7 aici pe canal. Iată că ziua cea mare a venit și astăzi ne uităm la cea mai recentă versiune a SUV-ului din Ingolstadt, o mașină care, din punctul meu de vedere, creează foarte mult echilibru pentru potențialul său proprietar viitor. O să vorbim foarte multe lucruri despre această mașină în clipul de astăzi. O să vă spun tot ce trebuie să știți despre ea, ce dimensiune are, câte lucruri poți să bagi în ea, ce motorizare are la dispoziție și aici avem o premieră pentru mine personal pe modelele SUV de la Audi. O să vorbim despre cât de practică e, cât consumă și pentru că e un model plug-in hybrid o să vorbim și despre autonomia pur electrică pe care o poți obține cu această mașină. Așa că din punctul meu de vedere ar trebui să rămâneți aproape dacă vă interesează acest model. Și pentru mine este un model foarte, foarte demn de luat în seamă, în ciuda vârstei, pentru că, spre surprinderea mea, dar cred că și a voastră, deși nu realizăm chestia asta, Audi Q7 abia a ajuns la a doua generație. Da, am avut o primă generație, știți, din punctul meu de vedere, cel mai frumos Q7 făcut până acum, cu formele acelea foarte fluide, care avea inițial și V12 TDI cu 500 de cai și 1000 de Nm, iar astăzi am ajuns abia la a doua generație, dar a doua generație are parte de două facelift-uri. Am avut un prim facelift în 2019 și acum ne uităm la al doilea facelift al generației lansate inițial în 2015. Despre toate astea vom vorbi imediat. Dar înainte să începem, nu uitați că m-ar ajuta foarte mult dacă îmi dați un subscribe. Asta face canalul să crească și să pot să vă aduc cât mai multe mașini aici pe canal. Nu uitați de like, nu uitați să urmăriți clipul cât mai mult, să ajutați cu algoritmul. Un comentariu ajută de obicei și să verificați secțiunea din josul acestui clip, descrierea lui, unde veți găsi coduri de reducere pentru diferite funcții și platforme, precum și linkul către comunitatea noastră și canalul meu de WhatsApp, de unde puteți să vă comandați chiar și o șapcă cu și despre mașini. Astăzi m-ați prins în offside, nu am șapcă cu și despre mașini la mine, pentru că suntem în deplasare. Ați observat de altfel că nici nu suntem în locul obișnuit de filmare. Bun, acestea fiind spuse, haideți să vedem ce ne propune Audi Q7 2024, model chiar 2025. Așa cum vă spuneam, modelul nou Audi Q7 vine cu câteva modificări subtile, pentru că vorbim practic de al doilea facelift al acestei generații. Și pentru că vorbim de un facelift, nu de un model complet nou, modificările pe partea de design vor fi micuțe, vor fi aproape greu de observat, pentru că sunt limitate în anumite zone cheie. Cu noile elemente de design, cei de la Audi nu fac decât să aducă Q7-le în linie cu celelalte modele cu origine în Ingolstadt, pentru că mașina nu e făcută la sediul central al celor de la Audi. Așadar, dacă pe Q8 vă prezentam o grilă complet nouă pe faceliftul modelului coupe, iată că aceasta se transpune și pe modelul de față, pe Q7, fratele mai mare și mai practic, dacă vreți. Avem sigla nouă Audi cu elemente bidimensionale și fără crom, da? Deci aici avem doar elemente albe și
în funcție de modelul pe care îl alegi și linia de echipare, o să ai aici niște elemente în formă de L sau niște elemente în formă de strop de ploaie. Aici avem pachetul S-Line și avem modele în formă de L, așa cum puteți să observați aici în interiorul grilei, elemente pentru sistemele de asistență la rulare, radar și așa mai departe. Și surround-ul acestei grile single frame este acum în negru lucios pe această mașină. Pentru că avem pachetul S-Line pe ea, avem și niște grile ceva mai agresive în partea de jos a mașinii. În partea imediat deasupra avem faruri cu semnătură luminoasă nouă, semnalizări dinamice, așa cum ne-au obișnuit cei de la Audi. Și important de menționat aici este faptul că în funcție de ce nevoie ai, poți să-ți cumperi faruri cu performanțe mai mari, mai bune sau mai puțin bune. Toate modelele Audi Q7 vin acum cu tehnologie LED, dar ai undeva la 3 tehnologii diferite. Avem farurile de bază LED, avem farurile LED Matrix pe care le avem și noi pe mașina asta și avem LED Matrix HD sau HD, High Definition, spuneți-le cum vreți, cu laser, care sunt versiunea superioară acestora. Practic, cele mai scumpe versiuni, dacă vreți, folosesc laser. Audi au fost printre primii care bine, de fapt în industria auto au fost doar 2 producători care au implementat tehnologia laser. Pe modelele BMW nu le mai găsești, pe Audi le găsești în continuare și sunt absolut geniale. Noi pe mașina asta avem versiunea intermediară. Dacă te vei uita la mașină din profil, vei observa cât de mare e. Q7-le e o mașină care trăiește undeva între segmente, cum se întâmplă și cu alte modele din industrie. Unii ar putea să-l compare cu modelele de tipul BMW X7, Mercedes-Benz GLS. Alții l-ar putea încadra în segmentul lui X5 GLE. Din punct de vedere al dimensiunilor, mașina asta trăiește undeva între, vă spuneam. Cel mai apropiat rival al ei ar fi XC90 din acest punct de vedere. De ce spun asta? Lungimea totală a mașinii este undeva un pic sub 5,1 metri, are 5072 de milimetri. Ampatamentul este iarăși foarte puțin sub 3 metri, în timp ce modelele X7 GLS, de exemplu, au peste 5,1 metri lungime total, 5172 dacă mi-aduc eu bine aminte pe X7, și ampatamentul la fel are 3,1 metri și chiar un pic mai mult pe cele două modele. În același timp, X5 GLE au sub 5 metri și ampatamentul tot în jur de 3 metri. Deci depinde ce punct de reper vrei să iei tu în calcul. Dacă e să vorbim... Deci, în primul rând, dimensiunea nu s-a schimbat la facelift, dar dacă e să vorbim de modificările aplicate la facelift, avem câteva culori noi disponibile în configurator, precum și câteva modele noi de jante. Noi aici avem jante RS pe 22, care arată absolutamente genial din punctul meu de vedere. Unul dintre cele mai plăcute designuri pe care le-am văzut pe un SUV de talie asta, arată foarte bine. Sunt dotare opțională, bineînțeles. Îmi place în continuare faptul că avem toate elementele de pe mașină decorative cu negru și, așa cum vă spuneam și la Q8 Facelift, acum nu mai scrie, nu mai este oferită niciun fel de informație despre motorizarea mașinii pe haion, ci aici. Acum scrie pe stâlpul B ce motorizare ai și aici avem Audi Q7 TFSI E4. Asta înseamnă că avem un tren de rulare plug-in hybrid. O să vorbim despre el imediat. Aici avem portul de încărcare pentru el și, din păcate, nu avem încărcare rapidă, cum face Mercedes-Benz pe modelele sale. Dacă stăm să ne gândim, bine, o să vorbim despre asta la partea de condus când vorbim despre partea tehnică, dacă stăm să ne gândim bine, are sens implementarea asta a multor producători. Haideți să vorbim și de zona din spate. Apropo, în față am uitat să vă spun că semnătura luminoasă, dacă îți cumperi farurile HD Matrix, poate fi configurată, cum v-am arătat pe A8, de exemplu, și pe Q8, dar poți să faci același lucru și în spate, pentru că acum stopurile pot fi configurate cu lumini OLED, cum avem și noi. Practic, semnătura luminoasă pe care o vedeți aici poate fi configurată în 4 moduri diferite. O să vă arăt când ne urcăm o mașină cum arată el. Avem sigla nouă Q7 aici, conform standardelor noi a celor de la Audi, și cam astea sunt schimbările. Deci s-au schimbat stopurile foarte subtil și zona din spate, iar și avem sigla nouă, elemente negru cromat peste tot și deschidem și portbagajul. V-am spus, astăzi suntem în deplasare, avem portbagajul plin. De multe ori îmi spuneți, domnule, bagă ceva în portbagaj să vedem și noi cât în cap. Ei, sper să vă faceți așa o idee. Avem până și struguri, na, ăsta e sezonul, suntem în septembrie, dar puteți să vă faceți așa o idee ce înseamnă un portbagaj plin. Acum, important de menționat este că, pentru că vorbim de un model plug-in hybrid,
Aici vei pierde undeva la 300 de litri de stocare comparativ cu o versiune non-plug-in hybrid. Q7 rămâne unul dintre modelele cu un portbagaj absolut uriaș, peste 800 de litri în mod normal. Aici avem undeva la 560 de litri cu configurația plug-in hybrid, pentru că avem foarte multă electronică sub podeaua mașinii. Pentru că vorbim de o mașină cu suspensie pneumatică, pot să cobor, vedeți, suspensia spate ca să încarc mai ușor mașina în cazul în care am nevoie, sau pot să o ridic în funcție de nevoile mele. Am și atins haionul care poate fi acționat electric. Banchetele de spate sunt fracționabile 40-20-40 pentru cei care chiar țin la partea de practicalitate. Și acum, haideți să ne urcăm în mașină, să vorbim despre ce s-a schimbat și acolo. Apropo, înainte să facem asta, da, am vrut să deschid aici să vă arăt că avem bușonul pentru benzină, dar așa cum se întâmplă pe toate modelele plug-in hybrid, avem o protecție la bord. Mai întâi trebuie să apeși pe un buton care eliberează toate potențialele gaze din această zonă înainte să se poată deschide bușonul pentru o protecție a oamenilor. Avem soft close la uși, așa că nu mai trebuie să faci un efort să închizi ușa cum trebuie. Avem easy access, avem comfort access, keyless entry, keyless go, avem scrumieră aici în cotieră, un tribut vremurilor vechi. În lumea încă mai fuma, sau mă rog, mai fuma în mașini, că se fumează și în ziua de azi. Bine, în țările civilizate a scăzut foarte mult cantitatea de oameni care fumează. Calitatea materialelor este bună. Aici avem un plastic, dar dacă vrei poți să-ți cumperi pachet cu piele extinsă și se pot îmbrăca panourile ușilor în piele, ceea ce, în funcție de cât vrei tu să cheltui pe mașina ta nouă, poate fi o opțiune. Avem un buzunar destul de încăpător aici. Haideți să ne urcăm să vedem cât spațiu este. Și dacă îți faci griji de spațiu într-un Q7, n-ar trebui, pentru că e o mașină mare. Atenție, scaunul din fața mea nu este reglat în poziția mea confortabilă la condus ca de obicei. Nu m-am așezat în spatele scaunului șoferului, pentru că aici am un costum. Am fost la o nuntă, nu e nimic de ascuns. Am două costume, de fapt, și n-am putut să mă așez acolo. Dar oricum, scaunul pasagerei mele, care vrea să stea aproape tolănită în mașină, este dat foarte mult în spate și spațiul este oricum îndestulător. Spătarul scaunilor din spate poate fi reglat, da? Astfel încât ori să dai mai mult spațiu în portbagaj, ori pur și simplu să stai mai drept la drumuri lungi sau să stai mai pe spate cum îți place. Mai mult decât atât, poți să culisezi bancheta față-spate, iarăși, dacă vrei să obții mai mult spațiu. Cifra pe care v-am dat eu mai devreme de 560 de litri este spațiul minim pe care l-ai în portbagaj, dar practic în funcție de cum reglezi banchetele, ai mai mult sau mai puțin, da? Bun, avem și o cotieră inteligentă aici, nu o să o mai filmez, un tunel de transmisie destul de generos, pentru că vorbim de o mașină cu un sistem quattro adevărat, rar mai găsești așa ceva pe mașini în ziua de azi, cu crown gear și diferențial Torsen. Avem climatizare pe mai multe zone, inclusiv aici în spate, nu o să mai intru în detalii. Îmi place că avem o gură de ventilație aici și un difuzor pentru sistemul audio Bang & Olufsen 3D Surround de pe această mașină. Hai să trecem și în față să vorbim despre ce e nou acolo. Dacă ați văzut clipul meu cu Audi Q8 facelift, probabil știți deja ce s-a schimbat și pe Q7. Până la urmă sunt frați, au fost lansate mașinile cam în același timp, deci modificările sunt similare și tot ce s-a schimbat este aici. Atât. S-a schimbat o parte din sistemul de infotainment MMI, pentru că acum avem o funcție care îți aduce aici pe panoul principal câteva scurtături și o reorganizare a modului în care funcționează. Dar în mare sistemul este la fel. De exemplu, cea mai mare modificare conform celor de la Audi este faptul că avem un magazin de aplicații acum care îți permite, bine, acum n-am activat internetul pe mașină, mașina are cartelă SIM la bord, care îți permite să instalezi aplicații direct pe sistem. Cam cum am văzut pe mașinile cu sistemul de operare Android, da? Numai că aici nu ai Android, ai sistemul făcut de Audi care îți permite să instalezi direct pe mașină diferite aplicații, cum ar fi Spotify, cum ar fi aplicații de muzică și așa mai departe. În rest arată fix la fel. Ce voiam eu să vă arăt este faptul că poți să configurezi luminile, cum vă spuneam. Pentru că mașina asta avem opțiunea doar pe spate, poți să configurezi doar zona din spate și ele arată cam așa. Observați diferența aici, da? Și ai apăsat pe confirmare și se schimbă. Sunt curios cum reacționează oamenii când te văd pe stradă, ești în trafic și schimbi chestia asta la semafor și
Stau la semafor și văd că deodată stopurile se schimbă la mașina din față. În rest, se mișcă foarte bine, sistemul este foarte cunoscut. Nu o să mai trecem în detalii toate funcțiile lui, nu are rost. Și aici în zona de mai jos avem funcțiile de climatizare, ventilație în scaune, încălzire și acum avem noi încălzire în volan și așa mai departe. Și poți să controlezi și climatizarea din zona din spate din acest ecran. Și mi-aduc aminte când a fost lansat acest sistem prima oară pe Audi, cât de mult am criticat. L-am criticat neștiind ce va urma în industria auto și cât de complicate vor deveni sistemele în ziua de azi. Acum mi se pare un sistem foarte intuitiv și ușor de folosit, mai ales prin comparație cu sistemele mai noi. Aici avem butoane pentru asistenții la parcare, camera 3D, care în continuare rămâne un punct de referință, mi se pare că are o rezoluție foarte bună, poți să vizualizezi mașina din toate unghiurile, da? Poți să o dai să parchezi automat. O funcție interesantă, poți să alegi din ce unghi vrei tu să vezi mașina, de exemplu, dacă apeși aici. Poți să o vezi în spate, da? O chestie foarte interesantă este că ai parcare automată. Asta am mai văzut și pe alte mașini, dar pe Q7 în 2020 acum poți să îi dai comandă mașinii să se parcheze singură din telefon. Instalezi aplicația Audi și mașina se poate parca folosind telefonul. Știți, când vă arătam eu acum mulți ani cum se putea parca un BMW singur din cheie? Ei, acum cam toți producătorii au funcția asta din telefon. Cheia e foarte simplă, la Audi nu s-a schimbat mare lucru pe ea. Bun, asamblarea la interior este top notch, ca de obicei la Audi, nu scârție nimic, nu ai niciun zgomot ciudat cum se întâmplă pe alții rivali. Totul se simte bine închegat, bine făcut. Pe bord avem piele și cusătură contrastată gri, inclusiv pe scaune care în acest caz nu sunt S-Line. Mi-ar fi plăcut să fie, sincer, dar sunt destul de confortabile, n-am avut nicio problemă la drum. Tu ai avut vreo problemă la drum? Nu. Și am mers mulți kilometri, sunt super confortabile, reglaje în toate direcțiile, mă rog. Avem sistemul Bang & Olufsen, sistemul de afișare a informațiilor în bord, adică instrumentarul de bord digital este la locul lui, mai multe moduri de afișare a informației, mă rog, nu o să mai trecem prin el. Diferența este că aici în partea stângă, turometrul este acum înlocuit de un power indicator, da? Care îți arată ce fel de resurse folosești. În partea de jos avem un turometru. Bine, tu poți să configurezi cum se afișează toate informațiile de aici. Și volanul iarăși nu scrie pe el S, nu este neapărat S-Line, pentru că s-a schimbat practic concepția din spatele unui S-Line. În momentul de față, din câte am înțeles eu, pe modelele Audi poți să-ți iei S-Line exterior, dar asta nu implică și componente la interior pe care trebuie să le bifezi individual. Chestie care înainte era diferită. Da, cam atât. Noi avem o cutieră generoasă, hai să ne punem la drum și să vorbim despre ceea ce probabil vă interesează cu adevărat, cum se conduce mașina asta, specificațiile tehnice și mai ales, probabil pentru unii, consumul, deși e o mașină de peste 100.000 de euro, consumul nu o să fie foarte relevant din punct de vedere pecuniar, ci o să fie foarte relevant din punct de vedere al autonomiei. Să procedem! Așadar, cum vă spuneam, astăzi conducem o premieră pentru mine. Este prima oară când conduc un Q7, respectiv Q8 nu există în versiunea asta, dar un model de genul acesta, plug-in hybrid, deși configurația e destul de cunoscută deja, dar o să vorbim în continuare despre ea. Deci despre ce vorbim mai exact, ca să fac o repetiție de dragul comentatorilor de pe YouTube? Păi vorbim despre o combinație interesantă, pentru că pe Q7 poți să-ți cumperi mașina asta cu fix același hardware, dar cu două setări de putere diferite. Vorbim aici de modelul 55 TFSI-E, care este ajutat în gamă și de un model 60 TFSI-E. 60 TFSI-E l-am condus pe A8, dacă vă aduceți aminte. E un model cu aproape 500 de cai putere, dar hardware-ul este la fel ca pe mașina asta. Despre ce vorbim în concret? Hai să nu mai dăm după cireș. Un motor de 3 litri V6 benzină pe care l-am mai condus aici pe canal, l-am condus și pe Q8, l-am condus pe mai multe modele, care de sine stătător dezvoltă 340 de cai și 500 de cai putere, absolut normal, o cutie ZF cu 8 rapoarte și transmisia faimoasă Quattro adevărată pe mașina asta, pentru că vă spuneam într-un clip foarte vechi de aici de pe canal că în ziua de azi Quattro, la fel ca X-Drive și 4MATIC sau 4MATIC, sunt acum niște denumiri comerciale, nu mai înseamnă fix un lucru. Înseamnă pur și simplu tracțiune integrală, dar tracțiunea integrală poate fi obținută în mai multe feluri. Ei, dacă vrei Quattro la legendar, adevărat, trebuie să-ți cumperi de la A6 în sus și pe A6 vedeți că sunt niște excepții, da?
Aici vorbim despre sistem quattro cu Torsen, crown gear adevărat. Ce trebuie, ce a recomandat doctorul, dacă vreți. Pe foarte multe alte modele însă ai un quattro de tip Haldex, adică va trage doar fața mare parte din timp și va interveni spatele ocazional. Ei bine, pe lângă acest motor pe benzină, mai avem și un motor electric de 177 de cai putere și 460 Nm cuplu. Acesta este sandvișat între transmisie și motorul termic și împreună cu motorul termic, resursele maxime pe care le poate oferi mașina asta se ridică la 394 de cai și 600 Nm cuplu. Iar 60 TFSI-E are fix aceleași specificații, numai că urcă până la aproape 500 de cai și 700 Nm cuplu. Iar asta vă spune că cei de la Audi practic au ales calea cea mai eficientă pentru a face aceste două versiuni, adică folosesc același hardware, numai că din soft au setat câtă putere să primească o mașină și câtă putere să primească cealaltă. Indiferent de versiunea pe care o alegi, bateria pentru modulul plug-in hybrid este la fel. 22 de kWh util, încărcarea e de maxim 7,4 kW putere, adică vei sta undeva la 3 ore dacă ai un charger 7,4 kWh să încarci bateria mașinii. Conform celor de la Audi, autonomia acestui monstru de 2,3 tone, 2 tone 35 chiar, și din punctul meu de vedere mi se pare surprinzător de ușoară. Da, știu că am fluierat în biserică, dar comparativ cu alte mașini de dimensiuni similare care sunt plug-in hybrid, mi se pare destul de ok că, din punct de vedere al greutății. Da, conform celor de la Audi, această baterie de 22 de kWh ar trebui să fie de ajuns pentru o autonomie de 80 de km. Dar aia este autonomia maximă și așa cum știm cu toții, calculele după testele WLTP nu se potrivesc cu traficul din România, mai ales cu cel din București. Am reușit să termin o baterie în o zi în traficul din București, făcând într-o zi de vineri foarte aglomerată, dinainte de începerea școlii, undeva la 50 de kilometri doar pe electricitate. Dar, deși am avut foarte multă treabă în ziua aia, important este că mi-au ajuns. Deci dacă m-aș fi oprit după 50 de kilometri, chiar am avut multe drumuri de făcut în ziua aia, dacă m-aș fi oprit după 50 de kilometri, surpriza mea ar fi fost că ziua aia aș fi petrecut un trafic doar mergând pe curent, care este până la urmă scopul mașinilor plug-in hybrid, să poți să mergi în rutina ta zilnică prin oraș numai pe curent, astfel încât să elimini emisiile din oraș, să scazi consumul și așa mai departe. Deci 50 de km am obținut eu, cu o viteză medie de undeva la 17 sau 18 km pe oră, oricum foarte puțină, foarte scăzută, mai scăzută decât chiar media din București, care e undeva la 20-22 de km pe oră. Presupun că într-un oraș normal ai putea să scoți spre 60-70 lejer kilometri dintr-o baterie, să te apropii chiar și de 80 dacă ai un pic de grijă. Eu oricum, când fac testele de consum, v-am mai și spus chestia asta, nu menajez mașinile, merg cu ele fix așa cum aș merge eu în mod normal. Acum, când pleci cu mașina asta de pe loc, ea pornește modul auto hybrid by default, adică va merge electric cât de mult poate ea. Ai aici un selector de moduri de condus, dar mai ai un selector dedicat deasupra zonei de climatizare aici pe ecran, prin care poți să blochezi mașina în alt mod de condus, cum ar fi EV only, adică să mergi obligatoriu numai electric folosind motorul de 177 de cai, sau poți să bagi mașina într-un mod care să-ți păstreze nivelul de încărcare a bateriei pentru folosirea resurselor ulterior. Așa cum am văzut pe foarte multe modele plug-in hybrid de-a lungul timpului, de altfel. Nu e ca și cum a inventat Audi roata aici. Deci 50 de km pur electric. În același timp, până la prima 100 de km, consumul a fost de undeva la 5,1 litri în București. Deci dacă încarci mașina zilnic, cam ăsta o să fie consumul tău. Depinde și de rutina ta zilnică și câți kilometri are. Dar, ca de obicei, eu vă recomand să vă luați plug-in hybrid doar dacă veți încărca bateria zilnică, așa cum au fost gândite aceste mașini. Deci, practic, cu bateria goală, un consum de 10-11 în București, am și testat chestia asta, nu mi se pare rău deloc, mi se pare o îmbunătățire observabilă comparativ cu mașina asta doar cu V6-le, care scoate undeva la 14-15 spre 18 în București în funcție de situație. Deci da, modulul hibrid chiar ajută, în ciuda faptului că aduce greutate la bord, mașina
Chiar și atunci când nu mai are baterie, are o rezervă, pentru că capacitatea totală a bateriei e de 25,4 kWh. Deci ai un 3 kWh buffer acolo tot timpul, care te va ajuta atunci când ai nevoie de toate resursele pentru o depășire din scurt și te va ajuta să folosești mașina ca un hibrid clasic în restul timpului. Adică, atunci când încetinești, motorul termic se va opri și vei face coasting cu el oprit. Plecările de pe loc sunt asistate, electric întotdeauna și așa mai departe. Deci asta toate contribuie la scăderea consumului per total al mașinii. Și nu mi se pare mult deloc. În același timp, în afara orașului, consumurile sunt mai mari decât un V6 clasic pe benzină, fără modulul plug-in hybrid. Ok, vei putea să mergi, dacă îți încarci mașina înainte să pleci la un drum, nu vei putea să mergi o perioadă electric și să fie ajutat de resursele din baterie, dar nu pentru foarte mult timp. Consumul înregistrat de mine pe autostradă a fost de undeva la 11,5, considerabil mai mult decât ce am scos pe modelul pur termic, iar în regim de drum național, cum suntem și acum, am scos un consum de 9,4 litri, deci undeva cam cu 2 litri mai puțin. Bineînțeles, testele au fost făcute respectând limitele de viteză de pe segmentele de drum pe care eram, nu pot să le fac altfel. Deci, per total, decent pentru o mașină cu 394 de cai, dar dacă nu vrei neapărat toată puterea asta și nu poți să-ți încarci mașina acasă cum ar trebui să faci cu orice plug-in hybrid, ți-aș recomanda să-ți iei versiunea pur termică. Dar acum depinde, cum am spus de foarte multe ori în clipurile mele, de stilul tău de viață și de cum vei folosi mașina. Din punctul meu de vedere, Q7-le trăiește cel mai bine în afara orașului, în zone cum suntem noi astăzi, da, la drum lung. E o mașină cu care trebuie să te obișnuiești, în primul rând, pentru că depinde foarte mult ce experiență ai avut înainte. Dacă vii de pe o mașină din aceeași clasă, o să ți se pară super natural să te adaptezi la stilul de condus impus de un Q7, dar dacă vii de pe o mașină dintr-o gamă mai joasă, să spunem, mai accesibilă, o să fii foarte impresionat. E o mașină super rafinată, super confortabilă, super silențioasă, nu prea auzi nimic la interior. Avem și geamuri duble, bineînțeles, pe mașina asta, opțiune, dar fac o diferență observabilă. Și o mașină ultra confortabilă. Ai o senzație asta de stăpân când o conduci. Te simți foarte relaxat și asta e o diferență importantă față de rivalii de la BMW, de exemplu. Într-un X5 sau într-un X7 te simți un pic sportiv. Totul în jurul tău te îmbie să mergi tare. În mașina asta totul te îmbie să fii foarte relaxat, calm. Să te bucuri pur și simplu de confortul mașinii și de sistemul audio Bang & Olufsen, care se aude foarte bine, de suspensia pneumatică, care te ține foarte relaxat. Deci cam asta e atmosfera de la bordul unui Q7. Și cred că se adresează unui cu totul alt tipar de client. Nu mă înțelegeți greșit, mașina poate fi și destul de rapidă. Suta, în cazul acestui model, este atinsă în 5,7 secunde. Deci e o mașină destul de rapidă, depășirile sunt foarte ușor de făcut. Dar nu te face să-ți dorești să mergi tare. Te face să-ți dorești să mergi foarte relaxat. Este un cruiser, prin definiție, mașina asta. Atenție, suspensia pneumatică nu vine în standard pe niciun model, e o opțiune. Altfel primești suspensie clasică cu arcuri. Deci eu aș bifa clar această opțiune, pentru că este una dintre cele mai bune suspensii pe care le poți cumpăra în ziua de azi. Am spus asta și pe Q8, sunt practic identice pe dedesubt. Este o suspensie absolut impecabilă, silențioasă, dar ultra confortabilă în primul rând, care și prin oraș și pe afară te izolează complet de ce se întâmplă pe asfalt. Și noi pe mașina asta avem jantele pe 22, cele mai mari. Dimensiunea începe de la 19 și poți să ajungi până la 22, deci vă dați seama. În același timp, prin oraș n-aș recomanda-o. E o mașină mare, vă spuneam, are aproape 5,1 metri, lățimea e aproape 2 metri, deci e o mașină care îți va pune probleme în primul rând prin oportunitățile de parcare. Partea bună e că are un sistem care îi permite să se parcheze singură. N-a mers genial de câte ori am încercat eu să îl folosesc, dar n-a fost nici catastrofă, sincer. Întotdeauna l-am testat așa din fugă. În același timp, pe mașina asta avem sistemul de direcție integrală, adică puntea spate o să vireze 5 grade, ori în aceeași direcție cu fața, ori invers în funcție de viteză, știți deja lecția. Iar asta te ajută cu manevrabilitatea prin oraș. O să-ți ia un pic să te obișnuiești
cu ea în oraș și cu dimensiunile ei, inclusiv cu direcția integrală, da, e un proces și acolo, dar după ce o faci este foarte ușor de condus pentru dimensiunile ei, dar în continuare vei avea anumite provocări în oraș. Altă chestie interesantă pe care am observat-o este că mașina asta are frânare regenerativă adaptivă și nu este doar în funcție de traficul din jurul tău, este și în funcție de limitele de viteză, care are o cartografiere foarte bună a drumurilor, inclusiv din România, dar și în funcție de configurațiile intersecțiilor. Acum, nu știu dacă asta se întâmplă și pe modelele termice, dar pe acesta, care este un plug-in hybrid și poate recupera multă energie, puterea frânării regenerative, de exemplu, este de 80 de kW, ceea ce e impresionant. Deci, ce se întâmplă când folosești frânare regenerativă adaptivă? Când iei piciorul de pe accelerație, dacă să spunem că tu mergi cu, nu știu, noi acum ne apropiem de o localitate și am 100 de km/h, sunt pe DN, da? Și mașina știe că urmează limită de 70. Eu dacă iau piciorul din gaz și o las să frâneze singură, ea va frâna mai puternic regenerativ ca să mă aducă cât mai repede la viteza care urmează să fie. Deci eu acum am ridicat piciorul de pe accelerație, da? Ea acum frânează mai puternic singură, regenerativ, pentru a recupera cât mai multă energie. Știe că urmează 50 de km în față, da? Și frânează din ce în ce mai puternic. Ba chiar mi apare un indicator în bord care îmi spune când depășesc limita de viteză să iau piciorul de pe accelerație, pentru a fi cât mai eco. Asta mi se pare foarte tare. Mai mult decât atât, știe și intersecțiile care urmează. De exemplu, dacă te apropii de un sens giratoriu, la fel, dacă iei piciorul din gaz, mașina va frâna regenerativ cât mai puternic în funcție de viteza pe care ai, bineînțeles, pentru a recupera cât mai multă energie până ajungi în sens. Iar asta mi se pare foarte fain și sunt sigur că ajută foarte mult pe parte de consum, despre care v-am vorbit deja. Și apropo, am făcut 450 de km până acum cu mașina asta și am un consum mediu de 10 litri la 100 de km cu o viteză medie de 38 de km/h. Mi se pare foarte ok pentru resursele mașinii și atenție, nu am încărcat-o decât o dată pentru că n-am avut unde să o încarc. Am fost pe fugă weekendul ăsta la o nuntă, deci n-am avut timp să stau să o încarc. Asta rămâne în continuare cea mai mare problemă a mașinilor plug-in hybrid, dar repet, pentru mine ăsta a fost o excepție. Dacă aș avea mașina asta și aș sta la casă, bineînțeles, sau aș avea un birou unde să pot să o încarc, ar fi o opțiune foarte, foarte bună. Ei bine, acestea fiind zise, Q7-le s-a ridicat din punctul meu de vedere la înălțimea așteptărilor. Vă am spus de multe ori că Q8-ul îmi place foarte mult. Îmi place mai mult decât X6 și decât GLE Coupe, de exemplu, pentru că are așa o aliură foarte, foarte serioasă. Ei, Q7-le nu face decât să fie fratele mai practic al lui Q8. Deci în funcție de ce nevoie aveți voi, puteți să vă luați Q7 sau Q8. Eu personal în București, cel puțin, văd foarte des Q8. Mi se pare că se vând mult mai multe decât Q7, mai ales noi. Mi-ar plăcea să văd o statistică pe partea asta și pot să înțeleg și de ce, pentru că Q8-ul, din punctul meu de vedere, arată mai bine și are un portbagaj destul de mare pentru majoritatea oamenilor. Q7-le are unul și mai mare, dar la sfârșitul zilei probabil oamenii se gândesc de câte ori am nevoie de tot acel portbagaj. Merită să mă chinui să-mi iau o mașină mai mare și mai puțin atrăgătoare doar pentru câteva 3-4 ocazii în 5 ani în care am nevoie de un portbagaj mai mare. Pot să înțeleg atitudinea asta. Deci, repet, îmi place mai mult Q8-ul și văd mai multe pe stradă. Dar Q7-le este pentru cei care chiar vor mai mult. Vor mai mult spațiu, mai mult loc în portbagaj. În rest, mașinile se simt foarte, foarte asemănător, diferențe foarte mici. Personal, cred că e o opțiune în continuare bună. Audi a făcut asta și cu prima generație, a ținut-o în producție foarte mult timp, undeva la 9 ani de zile. Văd că acum, la a doua generație, vrea să-și bată recordul și din moment ce am primit un facelift anul acesta, sunt absolut convins că mai durează vreo 2-3 ani până o să apară o versiune nouă. Nu știm exact când o să apară. Q7-le, într-adevăr, începe să-și arate vârsta la designul interior. Mie îmi place în continuare, mi se pare că e tot ce ai nevoie. Cum e acest ecran, are dimensiunile perfecte. Eu nu vreau ecrane mari, e poziționat cum trebuie. Eu nu vreau mai mult într-o mașină, dar eu nu reprezint majoritatea clienților care vor ecrane, vor chestii. Sunt absolut convins că când o să iasă un model nou de Q7 va avea interiorul asemănător cu ce vedem pe Q6 sau pe A6 sau pe A5, care au fost dezvoluite foarte recent. Vreau să spuneți în comentarii care versiune vă place vouă mai mult, asta sau cea nouă. Eu sunt absolut ok cu acest interior. Mă interesează în primul rând să fie făcut bine și să se simtă calitativ, mai puțin să am ecrane foarte mari peste tot.
dar bineînțeles, repet, eu nu reprezint marea masă de cumpărători. Și noi pasionați, în general, nu reprezentăm mai mult de 10% dintre cumpărătorii de mașini noi. Prețurile încep de undeva de la 80.000 de euro, rivalii deja vi-am spus mai devreme, iar mașina asta are un preț de 116.000 de euro, așa cum o vedeți. Nu mi se pare mult, este foarte aproape de ce preț avea GLE 53 AMG pe care vi l-am prezentat acum nu foarte mult timp. Sunt curios ce părere aveți voi. Nu uitați de secțiunea din comentarii unde putem să discutăm fix despre acest subiect. Și până data viitoare, bineînțeles, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!